Doamnelor și domnilor, astăzi ne vom juca iar Squid Game alături de Deșuri. Salutare, fraților, este pentru a doua oară când jucăm Squid Game în acest canal. Ok, de data asta n-am mai fost vecini. Da. Și runda asta s-ar putea să devin frontman, așa că... Cine dintre noi va ajunge frontman trebuie să apese like. Nu like. Cine va fi frontman va fi șeful Squid Game. Așa, haideți, te rog să fiu eu. Pot să... Aș fi vrut eu. Ia, apăsă, că am unul gratis. No! Bă, e un fraier. Ia încearcă să... Eu cred că hai să ne băgăm ambii player, n-ai vrea... N-ai player. Hai, ticalos, așa, gata. Vrea să zic Deșor din greșeală. Așa cum mă cheamă pe mine, Doamne ferește. Vă mulțumim, frate. Hai să zicem unde din aceștia. Vă mulțumim, fraților, că am făcut 100 de abonați. Fără Jinx de data asta, fără Jinx. Da, fără Jinx. Credeam că eu sunt frontman, glazemaker, dar de fapt este un porc. Ce porc, mă? Ok, ia. Porcul e doar la fermă. Hai că... Nu hide and seek, vreau și o mingle, frate. De când am mai fost mingle? Nu știu, de acum 1000 de ani. Glaze, hai să vedem. Este Squid Game. Finalul este Squid Game. Eu să dau și telefonul mai tare. Cine am mare bebe? Cum ar fi ca tu să... Nu. Că eu eram 436. 436. Ai 40 și ceva. 400 și ceva. Eu nu ăla am, sunt norocos. Măcar că nu-l avem. 335 sunt. Fraților, să știți că e o prostie să aveți bebelușul. Nu chiar, poate unii le plac. Da, te miști mai încet asta. Ziceam. Da, dar unii pot să câștige challenge-ul. Nu știu ce s-a întâmplat acolo, dar hai să jucăm. Unde este ticalos? Bă, ăștia m-au pis. Băi, fraților, vreau să vă spun ceva. Am ceva de spus pentru voi. Obrigado, Brazil. What? Eu chiar mă întreb ce a zis ticalos acolo, dar... Cred că am înțeles brazilienii. Obrigado, Brazil. E dacă mi-a scăzut mie viață. Bă, dar pe aceeași parte cu ticalos. E de pe cealaltă parte. Bă, da, frontman trolează. Îl urăsc pe frontman. Mamă, deci am foarte mulți bani. Mai am puțin și fac 5.000 de bani. Eu am reușit. Oh, yes! Ticalos, haide, unde ești? Obrigado, Portugal. Obrigado, Capo Verde. Deci știu ce cuvânt. Deci brazilienii care au auzit aceste chestii. Da, ca să știți, am învățat asta. Bă, ticalos, unde ai plecat? Eu sunt aici. Face, eu m-am ascuns undeva care nimeni nu mă găsește. Mă rog, decât ticalos, că el știe unde m-am ascuns. Hai să stăm cu toți, hai să stăm cu amândoi aici. Deci, tu știi că am mai mulți abonați din Brazilia decât români? Pe bune. Face, dacă nu știați să apăsați pe like. Cred că tot... Începe a doua rundă. Va fi o rundă destul de bună. Avem și unii din Bangladesh, așa. Avem și unii din Bangladesh. Nu știu să pronunțe, da. E foarte greu de pronunțat. Avem și unii din India. Adică toți abonații și din Anglia. Vă mulțumesc toți care sunteți din țări diferite. Chiar îmi place susținerea voastră și dacă vă abonați, dacă dați acum like, subscribe și share, o să mai fac episoade de genul, adică mă faceți mai fericit și mai bun. Uite, un subscribe, un ticalos fericit. Un subscribe egal ticalos fericit. Ok, fraților, dar dacă vă place canalul nostru de YouTube, canalul meu, mă rog, da. este... Dar pe tine te invit. Da, că eu sunt... De când ați mai făcut... Deci, de când am mai făcut clipul John Pork? Nu mai știu, o să fac și cu el, da. Mamă. Acum asta e pentru privat.
Da, acum... Oh, eu m-am... Unde ești ticalos? Vreau să mă fac verde. Uite, intră la verde închis. Verde închis acolo. Uite, aici te-am găsit. Am uitat. Tu ce vrea să te faci la această rundă? Vreau să fiu ultimul. Și eu la fel. Adică, doamne, eu vreau să fiu 4. 4. 5. Bine, mă, 5, bă. Bine, mă, 5. Bine, bă, 5. Am început runda. Fraților, uitați. Asta să știu dacă vă abonați. Ați înțeles? A desenat cu ceva, dar nu vă spun cu ce. Nu vă zicem cu ce. Da, am eu un mod de magie, dar hai să trecem peste. Ok? Ia, hai să trecem. Dacă doamna asta, adică fata asta poate să facă nivelul ăsta. De ce ai zis doamnă, băi? Nu știu. Poate că ea se uită la clip. Și apropo, acesta este Dishword, acesta, cei care nu știu pe la canal. Și acesta sunt eu, ați înțeles? Cred că lumea știe. Ticalos. Dar vreau doar să știu pentru ce, vreau să știe abonații care nu știu. Eu sunt deja. Adică vreau să știu abonații care sunt noi și vor să se uite la videoul ăsta. Da, poți să vezi. L-ai terminat? Da, pentru că sunt foarte buni acești Stai să iată. Acum. Bine, bă. Deci... Bine, m-am reușit. Să știți că al patrulea puzzle e foarte simplu. Să vezi la mine, eu sunt direct Cristiano Ronaldo cu dribbling. Fraților, apăsați pe dacă vă place de Messi și subscribe pentru Ronaldo. Da. Cum am zis și eu. Da, Se pare că Ticalos se descurcă. Așa. Bun, prea bun la jocul ăsta. Obrigado, bro. Am terminat runda, foarte simplu. Ui, la Maria ta. Deci 5.000 de bănuți. Eu am aproape 2000. Bă, da gata, bă, frate, nu mai zice 6, 7. Nu știu de ce, dar unii încă mai zic 6, 6, 7. Ce-i faza cu 67-le ăsta? Nu știu, vouă vă place 67 acum sau nu? Nu știu, pentru mine nu mai e la mod așa. Nu a căzut! Eu n-am căzut. Că nu pot să urc. Fraților, dacă la acest video strângem 5 like-uri, Cam mai voi sunteți cei mai tari. Da, doar 5 like-uri, nu trebuie mai mult. Eu voiam mai multe, dar... Hei. Dar nu pot să urc pe scară și... Urc? Ce tare. Ce tare modul ăsta de desen. Da, e tare. Mi-a zis Ticalos ceva, dar n-am să zic ce. Ce tare modul ăsta de desen, fraților. Adică... Ăla care a făcut o față fericită. Cu aia vorbeam eu cu el. Și am mai și desenat 5-ul ăsta de la 5 like-uri. Ok. I'm from America. Ok, nu sunt din America, sunt din România, bă! Apropo, dacă voi sunteți din ce țară sunteți voi? Scrieți în comentarii. Eu, de exemplu, sunt din România. Cred că toată lumea știe asta, că sunt din România. Wow, nu sunt moldoveani din altă țară. Dați-o, mi-a picat netul și de-aia nu mai sunt pe clip. Mi-a picat netul. Ți-a picat netul, te-ai spart. Eu vreau să fie albastru. E albastru. Bine! Nu, roșu. Omul meu vrea să zică roșu. Doamne, roșu, ce? Doamne, iartă-mă. Vreau să fiu seeker, să caut. Bine, vreau să fie Nu poți să vă ce am cântat asta. Schimbă cu cineva, bucule. Omul meu. Please, I need this, I need to...
Ok, vreau Nu să... ai să fii Shatman. Am nevoie de roșu, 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 roșu. Cred că voi fi. No! Nu, sunt șemen. No, sunt șemen. Pepe știu De ce merită asta? Ok, sunt șemen. Pot să văd la ce cameră e urâtă. Na, și acum toți vin după mine, a? Unde, bă? Da, unde e? Bă, dar nu văd. A, văd. Mara. Doamne, de ce am zis Braille? Nu, trebuie să găsim camera repede să nu murim. Nu murim. Dar unde e camera? Unde e cooked? Poate Ticalos va găsi ieșirea. Bă, nu vreau să mor. Nu, urăsc asta, că o să mor, bă. Da, am dat mai tare. Na, nu din nou. Nu de la episodul precedent. Nu tu iar. No, bine că nu mai e ăla cu Gojo, bă. Ăla care îl urăsc și e nesimțit. Bă, dar nu mai veni și tu, bă, am murit, gata. Aoleu, dar ce mai vrea urâtul ăsta de la mine? Dă-te de aici, slabule. Sau poc. Ok, să mai jucăm încă o rundă dacă voi muri, dar cel mai probabil voi muri. Că e ciudatul ăla după mine, e disperat, deci că n-am mai e un fraier. Zici că n-am mai omorât pe cineva de 2 zile, frate, e disperat să mă omoară. Dar nu iar tu, lasă-mă în pace! Lasă-mă! Te-a învățat cineva să mai lași pe cineva în pace? Bun, skillful. Na, bro. Am o idee. Cred că am văzut o ieșire. Tu gata și tu, Iris? Ha! Gata. Ok, deci să nu murim. Nu vreau să mor. Hai că să fii serios acum. Doar câteva secunde. Ia, încearcă să te duci în spate. Nu. Stau aici. Tasează cu ăla. Bine, mă, ok, vreau să mă pun pe jos. Ce-a zis? Nu pot. Bă, închide-mă că murim. Așa. Ăsta a pus să deschidă ușa ca să moare. Doamne. Urmează... Pe cât Ticalos va trece această rundă? Sau nu, cred că, da, trecem de rundă și nu o să mai ieșim cu runda asta, e prima și ultima. Bine, bă, fraților, am trecut. Urmează Jumper Rope. Și dacă Ticalos va trece runda, este cel mai tare. Nu, acum va fi noaptea cu bătaie. Am uitat asta. Păi, încearcă să faci strategia aia. Nu știu ce strategie să faci. Bro, de ce ia skin cu Kid, bro? Dacă ai jucat Brawl Stars, de ce te-ai mai jucat și Roblox? Brawl Stars dacă ai fi... Ok, eu nu, că știu că e capcană, bă, e capcană. Da, noaptea cu atac. Da, eu mă duc în baie, stau liniștit. Hai să facem. Nu te duce să te bați, că vei muri. Băi, v-ați de data asta am trecut de runda aia când ești
Deci de la episodul trecut am pierdut runda. Deci ziceam că nu mai puteam să fac nimic. Dar am reușit cumva să trec de runda aia obositoare care mă enervează cel mai mult de pe lumea asta. De fraților, puteți să-mi urați, nu știu, puteți să ziceți bravo, Dicalos, ești cel mai șmecher. Pentru că eu de runda 3 la filmare am pierdut. Dar la asta... De la primul clip am murit. Da. Amândoi. Doi, pum, ca să-l bat pe ăsta, bine. Am bătut unul și acum am mai mulți bani, e perfect. Mai sunt 4 secunde. I-am furat kill-ul ăsta, hi, ha. Ultimul numează Jumper Rope. Am bani, fraților. Cred că poate să fie de 5 ori fragment. Dacă auziți ceva, e doar un ventilator care nu folosești de mână. Da, ventilator manual se numește. Păi da, asta voiam să zic. Păi de ce n-ai zis manual? Păi mi era jump rope? Sau ce era? Da, Jumper Rope. E bă. Jump rope, ok. Puteți să stai acolo, că oricum te teleporta. Haideți, fraților, să facem parcurs. Let's go! Cum ar fi să ajungă la Glace? Adică... Ia să vedem cine e primul. Ia să vedem cât ești, Carlos. Câte player ești? Primul! Eu sunt primul! Nu-i corect! Bă! Nu mor aici. La limită, bă! Prea bun, bă, prea bun! Eu sunt cel mai bun din la jocul ăsta. M-am zis, fraților, că eu joc prea bine jocul ăsta. M-am antrenat nu știu cât. I-am jucat la finală de multe ori. De foarte multe ori. Finală. A câștigat. Da, doar o dată în istorie. Bara trecută, parcă. Nu mai... Ok, hai să... Parcă bara trecută a fost. Ok, bot vara trecut a fost, dar nu mai mi-aduc aminte. Bine că eu n-am... Eu, da, anul ăsta m-am apucat de YouTube. Bine. Acum 2 luni. Da. Haideți, fraților, să continuăm. Îi bate pe toți sau pierdem și noi? Câștigăm! Trebuie să-i batem. Nu! Gles. E Gles. Cred că va muri foarte multă lume. Contează de front. Te rog să fie doar o parte. Rubuiușor. Dacă eu eram fragment, i-arătam lui Dicalos ce forme era. Nu cred că era corect de na. Da, nu era corect. Dacă cumva puteți fi fragment și să le ziceți prietenilor voștri. Nu, acum nu. Haideți să vedem, pierdem sau câștigăm. Te rog, cred că va vrea a doua variantă. Ok. Cine mă, Edi, bro? Vreau a doua variantă, vă rog. Trebuie să-i bat. Cred că este un număr adânc. What? 003! Vedeți? 003, bă. Ok, kid din Brawl Stars, be like... Ok. Hai să facem invizibil. Nu vreau să mă fac invizibil. Oh. A murit tu, nu? Na! Doar într-o parte? Bine, bă, am câștigat! Bine, de fapt nu suntem în finală. Mai avem o rundă, adică runda bonus cu mâncare, să mâncăm, nu știu, delicatese. Da, dacă câștigă în acest meci Dicalos, o să-i dau 10 lei. Bă, dar gata cu 10 ronul tău, frate. Asta Că nu mă mai păcălie. La challenge-ul ăla cu Rivals nu mi-ai dat 100 de lei. 100 de lei, păi erau... Deci nu știu unde sunt banii.
Cred că i-am aruncat în Taci. gunoi. Taci. Cred că contează. Deci am zis Taci, eu aici cu ticalos. creveți, nu Croația. Creveți. Deci creveții sunt din Croația. Luka Modric din Croația. Mai degrabă trebuia să fie din Germania. Oh, da! Aici e bătaia lumii. Bătaia. Nu, se numește... Ok. Bătaia Dați-mă, dați-mă! Așa, deci... Asta e bătaia mâncare, să ne bată cu mâncare. Voi arunca cu ciorbă tine, frate. Eu știu cum ați... What? Deci, nu! Lasă-mă, trebuie să fug. Și dacă Asta vă să mă duc. face ca în Minecraft. Dacă... Nu pe mine! Nu pe mine! Te urăsc, Fromen. De ce? Nu! Frontman, ești un... Deci cine e Frontman? Nu-mi place de el. E un gras cu burta mare. Bă, cine e? Ok, Frontman... Deci Frontman, dacă vede acest videoclip, eu o să supăra pe el. Bă, what? Deci a pus bounty pe mine, dar cel mai random om mi-a dat bounty, frate. Nu putea să dea și, nu știu, la cel care nu s-a abonat la canal să fie kill pe el. Apropo, v-ați abonat la canal sau o să fiu eu Frontman și o să vă pun pe voi bounty să mă glumeți. Glumesc, asta e un joc doar. Este un joc doar, adică nu pot să mori viața mea, adică să nu simt. Trebuie să dați like la video. Am o întrebare. De ce mi-ați dat? De ce? Ba, ok. Cred că e doar un joc șmecher cu breloturile 2026 sunt slabe. What? Lasă-mă! Lasă-mă, Kid, în pace! Lasă-mă! Kid! Un! Bine, mă! Mamă, Frontman! Ha! Cine Frontman e slab? Aha, Frontman nu m-a omorât. Fă-mi un gras. Știu, dar nu am murit. Super bă. Ce-ți priem astăzi? 5. Da, 5. Ultima rundă. Da, e ultima rundă. Nu, să ne dăm afară. Nu Squid Game. Cel mai nașpa joc. Nu, o să mor aici. Trebuie să mă feresc de toți ăștia. Nu. Rămâi în spate, mă duc aici. Ok, am început. Așa. Începe video-ul. Afară, cine e aici? Afară, ce e? Ciocul ăsta. Nu, scoateți-l din zonă, pe ăsta, scoateți-l. Nu! Fugi. Nu, v-ați că m-ați fost vieții să vedeți astăzi, la revedere.